Weekendul trecut am fost pentru prima dată în ipostaza de invitat și fotograf oficial la o nuntă. Gabriela invitată, eu invitat și fotograf la nunta cumnatei mele. Ce zici? A influențat în vreun fel faptul că îi cunoșteam pe Miri? Eu zic că da, dar modul meu de lucru nu s-a schimbat, pentru că pur și simplu îmi place să fiu acolo unde este acțiunea și nu doar să fiu un simplu martor la ceea ce se întâmplă.